O hală a unui operator economic, producător de lemn termotratat din orașul Târgu Neamț, a fost cuprinsă de flăcări. Prin apel la 112, în jurul orei 23:20, pompierii au fost înștiințați despre producerea acestui incendiu. La locul solicitării s-au deplasat pompierii din cadrul detașamentului Târgu Neamț cu auto-specială de stingere, o auto-specială de intervenție și salvare de la înălțime și o ambulanță SMURT. La ajungerea forțelor de intervenție s-a constatat că incendiul se manifesta cu flacără deschisă la materialul lemnos din interior unui cuptor tehnologic și la acoperișul halei, cu posibilitatea propagării la materialul lemnos depozitat în incinta halei. Potrivit pompierilor, incendiul a fost localizat și lichidat în limitele găsite. Au ars aproximativ 24 de metri cub de material lemnos, 160 de metri pătrați din acoperișul construcției construit din aserială din lemn cu învelitoare din tablă și s-au deteriorat 200 de metri pătrați din acoperiș. Cauza probabilă de producere a incendiului a fost stabilită ca fiind efectul termic ca urmare a unei erori produse în sistemul de monitorizare a cuptorului tehnologic. Din fericire, nu s-au înregistrat victime. Intervenția, potrivit pompierilor, a avut un grad ridicat de risc, deoarece în interiorul halei exista o conductă de gaz ce se afla în imediat apropierea locului producerii incendiului, dar și din cauza fumului decajat.